După ce s-a stabilit bugetul pentru anul 2021, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, a dat start lucrărilor. De această dată au început demersurile pentru reabilitarea parcărilor de pe strada Calon Firescu. Deci cât avem 107 locuri. 107 locuri de parcare. Le-a stabilit exact. Unde și cum, doar aici înțeleg că am avea o problemă cu nucii ăștia. Da. Trebuie să vorbim și cu locatarii să vedem ce aleg. Da? Dacă vor să mergem către parcare sau vor să ne apropiem de bloc. De bloc. Da, una dintre ele. Dar dacă păstrăm spațiul verde acolo, cred că am putea renunța la nuci aceștia, da. Și mergem cu parcarea în lucrul ăsta. Se lucrează într-un ritm alert în Drobeta Turnu Severin. Parcările de pe strada Calon Firescu sunt în proces de reabilitare și modernizare. Locuitorii din această zonă vor beneficia de 107 locuri noi de parcare, dar și de alei de acces și trotuare. Dacă vremea va fi favorabilă, lucrarea va fi gata în aproximativ o lună de zile. Bugetul ne permite acum să atacăm acest proiect cu parcările în oraș. Este prima. Din păcate, blocați suntem în acest moment de extinderea rețelei de gaze. Aici este un caz fericit în măsura în care rețeaua de gaze nu afectează construcția parcării, dar avem parcări în oraș care așteaptă să fie atacate, să fie începute doar în momentul în care se extinde și rețeaua de gaze. Am spus-o și așa am lucrat în anii de când sunt primar, nu mai lucrez nimic în oraș, nu mai construiesc nimic dacă nu am și rețeaua de gaze extinse, pentru că după ce ai făcut e greu să vii să spargi din nou și de fapt nu e normal, nu e indicat să spargi o investiție nou făcută să extinzi rețeaua de gaze. Aici unde vorbim au fost garaje, e adevărat, construite așa fără autorizații, dar oamenii au înțeles, de bună voie le-au dat jos. Apreciez, am lucrat bine cu cetățenii din zonă și noi, primăria, venim și îi sprijinim făcând această parcare frumoasă, 107 locuri. Cred că acoperim întreaga cerere din zonă. Sperăm ca, așa cum spunea și constructorul, într-o lună, o lună și un pic, având în vedere că sunt și sărbătorile pascale, nu se va lucra, o lună jumate maxim să ieșim de aici cu o parcare elegantă, civilizată, modernă, așa cum am făcut și ați văzut și noastră în mai multe zone ale orașului. Locuitorii din zonă vor beneficia mai curând decât se așteptau de o nouă parcare la standarde europene. Aceștia sunt bucuroși și nerăbdători să beneficieze de cele mai moderne condiții de a trăi. Oamenii construiseră fiecare cum s-a priceput, fără nimic organizat, așa cum au fost vremurile, dar de multă vreme așteptam să fie la fel de frumos ca în alte colțuri ale orașului și ne bucurăm că s-a dat startul lucrărilor, abia așteptăm să vedem finalul. Vecinii sunt entuziasmați din ce am înțeles de ideea parcării, mereu aveam probleme cu parcarea. Bineînțeles că ne dorim să ne rămână și un pic de spațiu verde și cred că se vrea asta și din partea celor care realizează parcările. Deci suntem optimiști și bucuroși că am ajuns la acest stadiu. Nivelul de trai al severinenilor a crescut considerabil în ultimii ani datorită implicării primarului municipiului Marius Creciu. Acesta și-a dorit ca cetățenii comunității pe care o conduce să beneficieze de cele mai bune condiții de locuit, dar și de trafic. Este cert faptul că Severinul se modernizează până la fiecare scară de bloc.